Slăvit și binecuvântat să fie Domnul. O să încep cu o poezie de mulțumire. Domnul să fie slăvit și noi să îi dăm toată mulțumirea. Înaintea ta, drag Iisuse, noi venim cu umilință să îți mulțumim, o Doamne, pentru har și biruință. Mulțumim că ai fost cu noi, pașii ne-ai călăuzit și din prima clipa vieții ne-ai vegheat și ne-ai iubit. Mulțumim că în drumul nostru, Doamne, Tu ne-ai dat putere să luptăm cu al lumii val, ne-ai fost scut și mângâiere. Iar atunci când ispite ne-au cercat să ne doboare, brațul Tău ne-a ridicat și ne-a dat eliberare. Mulțumim de înțelepciune, de lumina ce ne-ai dat. Mulțumim de timpul care Tu ne-ai binecuvântat și ai pus în noi iubire și speranță și credință să înțelegem că prin Tine totul este cu putință. Când în clipa de încercare Te-am chemat în rugăciune, ne-ai răspuns prin Duhul Sfânt, ne-ai chemat șoptit pe nume și ne-ai spus să nu ne temem că vei fi mereu cu noi. Un prieten credincios într-o lume de nevoi. Doamne, noi îți mulțumim pentru harul ce ne-ai dat, să fim ucenici în școala unde Tu ești împărat. Mulțumim că zi de zi ne hrănești cu al Tău cuvânt și ne arăți care e calea ce ne duce în cerul sfânt. Te rugăm, rămâi cu noi, stânca și tăria noastră. Dă-ne Tu putere multă și izbândă și dorință să fim lucrători destoinici până la a Ta venire și primește de la noi laudă și mulțumire. Amin. Slavă Domnului!